Nazad, Ivan! Vale, naspet și pe schimbă, doamne! Așa! Nu are el la Sima, ne nerviști. Numai că vlegam să vadă. Cu că vlezi și asta, Sima, trec. Eu fac vetă o vreme. Ia. Și cum se scâmbă, hai. Hai. Doi. Avea toile. Foc, uite, foc. Ma unde îmi vale în fața? Adi, guardia! Da? Ia, Emil. Haideți, vedem de ce a fost. Emil, cum se para? Volim ga ovdje te šut na kopka. Ej, stop je doma! Direktno je sebe. Ne to ovdje, direktno. Aha, crvenka. Legea! Bravo! Lai druga! Malo smeta Mira. Ajde, Motrapa, Anki, ajde! Bravo, misli. More ikati goli! Ajde, svi ne igraš. Mislim be! Ajde, Luaj. Ne vlezam ja zavlezam, daj. Ajde. Sad pika pi goli! Bojaj se, znamo. Bartek je niko. Osman, ešte, ajde, Ljuaj, Osman!